Ce-mi place la atmosferă. Dar nu mergem cu aia, așa îmbrăcați? Dacă vrei tu. Mie dă pe pula cu aia. Mai rău. Chedi mă numesc, în sud-est București, vin să atac primul loc. Hai noroc, viețile mele. Să-mi iau banul, e anul 2000, trâfele să dea din pese, băieții care știu, șampanie să verse. Cineva m-a întrebat dacă îmi place viața mea, mi-a răspuns că vin a doua, după mama. Direct din cartier, m-am întors cu un jeep, umblu încet și sigur. Ca un Cadillac, Tudor Valentin a băgat un euro în stomac. Bine, Că e căldură mare, vino aici, Ioana, să ți-o dau între picioare. bă, înțelegi? Asta le auzi zi de zi, dar Chedi este aici să te scape dacă știi. 2000 îți reamintesc, dau pentru mileniu 3. Carina e o fraieră printre ei. Nimic pe lumea asta la fel, ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 A venit fără tot. ca să fiu cum vreau să fiu. Nu E nimic pe lumea asta la fel, ca viața care o am în cartier. Străzile mi-arată tot ce trebuie să știu. Am 2000 de motive ca să fiu cum vreau să fiu. Iau așa, pun microfonul în felul meu, dă frate topele cumva, ca să zic și eu mai greu. Același tempo albit să-ți facă varză boxele, întotdeauna pentru totdeauna este numele. Când așteaptă știi și tu, mâncătorii de timp de coaie, veterani înțeleg mai bine versul dumneavoastră. Băieții de miezul nopții arestează microfonul și Mario! Nimic nu e la fel ca un joi prea plin. Doar B.U.G. Mafia! În fața ta și să precizez că contează pentru mine. Ei! Fără Ilia, tovară și banii bani. Tot nimic la fel ca feta lui Dobrin. Ce adversarul cu pe ochi și nu zi. Fă niște poze cu mafia. Poate așa o să te fută femeia ta cum face campioana mea. Nu uita când eu zic 1, 2. Ai doar hârtii cu 3-0 în buzunar. Lumea asta la fel, ca viața care o am în Cosmopolis. Străzile mi-arată Tot ce trebuie să știi. Am 2000 de motive ca să fiu când vreau să fiu. Oțiule! E momentul lui Mario, dă-te, canta! Momentul lui Mario, foc, hai! Știi ce face Marius? Ce faci tu, Marius? Ce fac eu? Ce faci? Ce fac? Știi ce faci? Nu știi ce faci? Ce fac? Banii pe chirie, mi dai sau? Nu, stai. Fac versuri, nu doar rimee, să-ți intre în cap bine. Întâmplările noastre în cuvinte pentru tine. E anul 2000, cartierul meu e tot aici. Poți să intri, dar ai grijă de zici. Foarte important de știut. Nimeni nu te ascultă dacă n-ai nimic de spus. Mai important e că în 2000 s-a întors mafia. Microfonul se îmbibă de talente. HC, TPC și suprados de sentiment. Nu trebuie nimic, dau exact ce vrei. Eu, tata e Chedi și băieții mei. Mulțumesc Dumnezeului meu care-o fi. Mulțumesc Dumnezeului meu. Easy E. Să pupă scrie tot ce scriu, tot ce fac. România a început să dea din capă hip-hop. Și acum mai avem o melodie pentru Marius, pentru Marius. Te pup aia. Unde pula mea melodia cu ei? Care s-a căcat pe băi? Brava! Nu e adevărat. Papa mea plată? Cum îi chema pe aia cu ei? A, gata, știu. Mamă, ce faci și Eminescule toată și... Mai dă-te în slăbuț și tu și... Nu mai tare ăla, mă. A, mă, bem sau ce faci? Bem, bem. Pentru Marius. Și melanii. Bea șpriț! Bă, coaie, dai pe... Urât face, Dă-mă, v-ați observat cu ei că face foarte urât? Bă, coaie mei, dă pe monitoare, dă-te în pula mea! Dar uite ce frumos e ciuc îmbrăcat. Bă, te comportă parcă ai plătit chirie aici. Ce ai ziceți, chat? Băi, hai să facem un top. Cine e cel mai bine îmbrăcat cu aia? Băi, ia veniți toți, mă, Gami! Ia veni un pavă! Treacă la mine ce bine sunt. Hai să facem un top. Ciuc, din punctul meu de vedere, Ciuc câștigă. Nu, mă, lasă să facem. Nu, Marius! Bă, coaie, voi vă uitați la mine.
Adică, mamă, pe bune. Palmengen. Haz e haz. Aoleu, leacă. Doar așa ca idee, nu ca altceva. Uite, Marius. Marius, toată lumea! Bă, am o melodie, mă, să o cântăm. Ia. Au. Ia. Așa suntem îmbrăcați. Trebuie să luați pantaloni mai jos. Adică băieții de pe șei, mă, că e originale. Bisoi, tu ești cel mai bine îmbrăcat. Mai jos, mai jos, faie! Trebuie așa, uite așa. Surie cârnații, băi. Nu m-am dreptul la camera asta. Dă-te mare bisoi, eu. Ia, vede plec. Ia, ține asta în mână. Ține asta în mână. Ține-l pe ăla.